Bună ziua, dragii mei, dragele mele! Bine v-am regăsit astăzi la o nouă etalare, la da, prototipul din vorbirea mea vorbește de la sine, da, sunt obișnuită cu etalările în fața voastră, da, dar de data aceasta nu voi face o etalare, ci, cum v-am obișnuit în ultima perioadă, voi face un videoclip altfel, da, și prin acest videoclip altfel, pur și simplu, vă permit celor mai mulți dintre voi să pătrundeți puțin în anumite unghiere ale minții mele sau ale sufletului meu, la fel cum și eu poate voi pătrunde în mintea și sufletul vostru citindu-vă comentariile. V-am promis că la un moment dat o voi face și probabil că, adică în mod sigur, voi veți ști în momentul în care vă voi citi comentariile. Bineînțeles că nu voi putea răspunde la toate, dar pe aici, pe acolo, important este că voi face un răspuns în mod clar, general, da? Un răspuns într-un videoclip, așa cum este acesta. Da, dragii mei, dragele mele, despre ce să mai vorbim astăzi? Am văzut că se vehiculează foarte mult pe internet. Ce mai facem noi, bărbații, femeile, noi bărbații, adică eu sunt bărbat, nu. Eu sunt femeie, da, și mă recunosc ca atare. Noi, femeile, ce mai facem, da, în raport cu bărbații? Mai există această relație? Se mai poate întrupa această relație firesc între un bărbat și o femeie? Au dispărut femeile de pe pământ așa cum sunt ele, așa cum au fost ele create, pentru ce au fost create până la urmă, sau mai există acei bărbați adevărați sau au existat vreodată? Cam asta mi încerc să creionez în acest videoclip, dragii mei, dragele mele, și voi începe în primul rând prin a vă spune o poveste cu tâlc, o poveste din sufletul meu, și anume în legătură cu relațiile mele. Da, înainte de a începe cu această povestioară din suflet, vreau să spun că am deschis telefonul adineauri și era un videoclip al unei influențărițe românce, care, mă rog, poate pentru mulți dintre voi veți spune, are dreptate fata, se creează foarte multă vrajbă și dezbinare și ură prin aceste metode ale influencerilor de a aduce în discuție anumite subiecte care stârnesc, cum să zic, stârnesc foarte multă dilemă, ca să nu zic angoasă în sufletul oamenilor, da? Și poate stârnesc, cum să zic, lipsește cuvântul acela, foarte multă vâlvă, nu știu cum să spun, da, nu îmi vine cuvântul în minte. În fine, acea fată spunea că, din păcate, se întâmplă foarte mult în ultima perioadă, probabil și pe YouTube-ul românesc, ca și în afară, dragii mei, din ce în ce mai mult să apară tot felul de influenceri care să nu dorească, care chipurile se hrănesc din energia acestor filmulețe. Să știți că eu nu vreau să mă hrănesc din energia acestor filmulețe și v-am spus și v-am atras atenția cu aceste semnale de alarmă sau cu aceste pur și simplu discuții pe care eu le am în aceste videoclipuri cu mine însămi sau cu voi, da, dacă îmi veți permite. Nu-mi doresc, să creez vâlvă, să creez conflict între voi, nu, dimpotrivă, pentru că îmi dau seama că deja există acest conflict între bărbați și femei și parcă se iau la întrecere și nu știu care să mai întreacă pe care până la urmă. Se iau la întrecere cine câștigă mai mult, cine este mai bine văzut, cine arată mai bine, cine are mai multe și așa mai departe. Nu trebuie să vă spun eu cum se iau la întrecere aceste două sexe, da? Și nu este vorba numai de diferențele dintre sexe, până la urmă este diferența și dintre clasele sociale și toate celelalte diferențe care există în societate, dragii mei, dragele mele, dar ce să facem, până la urmă suntem aici ca să acceptăm aceste diferențe și să acceptăm că Dumnezeu ne-a făcut diferiți tocmai pentru a vedea fiecare dintre noi în celălalt poate ceva ce poate admira sau ceva ce poate detesta la rândul său, da? Nu am venit aici să plăcem pe toată lumea sau să fim de acord cu tot ce spune toată lumea, da? Am venit aici să fim liberi, să ne manifestăm așa cum considerăm, să fim autentici, zic eu, până la urmă, da? Nu este rolul meu să dezbin, da? Departe de mine acest lucru, pentru că deja îmi dau seama că există o dezbinare destul de puternică între
femei și bărbați, adică tema discuției de astăzi. Da, ce spuneam, ce vroiam să spun, acea povestioară pe care vroiam să vă spun în legătură cu relațiile mele anterioare, bineînțeles că nu o să vă povestesc acum și nu vreau să dau nume, Doamne ferește, nu vreau să discreditez pe nimeni, dar mă rog, persoanele respective se știu. Am avut niște relații anterior nașterii lui Damian, în viața mea, care a fost o minune pentru mine, chiar dacă atunci nu a fost percepută ca o minune. Am avut niște relații, pot să spun dar toate au fost greșite. De ce au fost greșite? Pentru că au venit dintr-un loc al lipsei, dintr-o poziție în care eu mă plasam, care era o poziție, hai să fac și eu asta, adică să mă lansez într-o relație, pentru că asta face toată lumea, da? Dar eu niciodată nu eram atrasă de partenerul respectiv cu adevărat, niciodată. Pur și simplu acceptam să fiu cu un partener sau cu altul, pentru că respectivul se arăta interesat de mine, da? Exact așa cum se spune și probabil cum multe dintre voi încă considerați că dacă un anumit bărbat arată că vă place, trebuie să-l urmați. Da, nu știu dacă este corect sau greșit, pentru mine a fost greșit sau s-a dovedit a fi greșit în cele din urmă, da? Pentru că în mod clar acel bărbat la un moment dat a văzut lipsa mea de interes față de el și bineînțeles a început să mă înșele chiar în timpul relației, da? Mă înșelau respectivii parteneri și până la un moment dat când mi-am dat seama că și eu sunt o ființă liberă și până la urmă n-am de ce să nu fac același lucru. Adică am început și eu să-i înșel. Și astfel s-a creat o reciprocitate în a fi echitabil dintr-un anumit punct de vedere în acea relație și da, bineînțeles că acest lucru nu servea nimănui. Și bineînțeles că până la urmă s-a ajuns la despărțire, adică bineînțeles că de fiecare dată eu am fost cea care a pus punctul pe i și am plecat de acolo pentru că partenerul respectiv nu făcea altceva decât să creeze, având în vedere situația care se crease între noi, el nu făcea altceva decât să alimenteze o relație plină de ură, plină de invidie, plină de gelozie și bineînțeles că răspunsul pentru mine nu era altceva decât să plec din acea relație pentru că mă consuma enorm de mult, da? Mă consuma și mă dărâma psihic, mă dărâma emoțional. Nu puteam să rămân într-o asemenea relație și de ce vă spuneam, dragii mei, dragile mele, că până la urmă să ajung și la sâmburele de adevăr al acestei povești pe care vreau să o spun din suflet, și anume că, într-adevăr, eu am avut de pătimit cu aceste lucruri pentru că nu reușeam să văd atracție în niciun partener din jurul meu sau în niciun partener care arăta interes față de mine. De ce? Pentru că eu nu mă vedeam la nivelul lor, în primul rând, dar eu eram pe nivelul meu, o fată educată, dintr-o clasă socială, să zic eu, de mijloc. Nu eram nici prea, dar nici sub. Și astfel încât nu puteam să accept acei parteneri care erau clar sub nivelul meu. Da? Sau cel puțin cei mai mulți dintre ei erau sub nivelul meu. Probabil că din cauza asta nu i-am acceptat ca parteneri undeva în interiorul meu, dar pe de altă parte această profunzime a sufletului meu venea din altă neacceptare și anume faptul că nu puteam să-i accept pe acei bărbați din viața mea pur și simplu pentru că eu de fapt sufletul meu era la altcineva. Da? Și în mod clar suferința mea, dacă vreți să știți care a fost toată viața mea, jumătate din viața mea, din momentul în care m-am îndrăgostit de persoana nepotrivită pentru mine, pentru că așa se întâmplă cu majoritatea dintre noi, din păcate ne îndrăgostim de cine nu trebuie și acea îndrăgostire a mea s-a dovedit a fi fatală pentru mine pentru că a provocat o criză sau mai multe crize existențiale pentru mine, crize care bineînțeles s-au soldat și cu a ajunge la nebuni și cu a ajunge în alte locuri care nu ne fac deloc cinste niciunuia dintre noi. În fine, s-a ajuns la un dezechilibru în interiorul meu, care mi-am dat seama era un dezechilibru sufletesc și până la urmă, așa cum mi-au spus și alți oameni din jurul meu, oameni specializați, în asemenea măsură încât să mă ajute, mi-au spus: măi, Claudia, tu nu ai o problemă psihică. De fapt, nu știu dacă
Noi receptăm problema psihică, problemă cu capul, da? Eu, de fapt, nu aveam o problemă cu capul, ci aveam o problemă cu sufletul, pentru că psihic vine de la psihe, care înseamnă suflet, da? În greacă. Da, cam la asta am ajuns. Și de acolo, bineînțeles, a urmat trezirea spirituală prin care am trecut și care pur și simplu a dat cu mine de pământ, nu odată, ci de mai multe ori. Am trecut și prin moarte, am văzut moartea cu ochii, adică și nu odată, de mai multe ori. Nu pot să mă laud cu asta, este pur și simplu experiența mea de viață. Sunteți liberi să împărtășiți dacă vreți sau să o ascultați pur și simplu. Important este că de fiecare dată, dragii mei, dragile mele, ce mă uimește pe mine, ce m-a uimit pe mine după fiecare cădere a mea, a fost puterea cu care m-am ridicat de jos, puterea cu care am reușit să înving răul acela care mă măcina din interior. Da, și acest rău interior care mă măcina nu era altceva decât faptul că mă îndrăgostisem, exact cum am spus, de o persoană total nepotrivită cu mine sau nu știu, poate că pe undeva este potrivită pentru mine, pentru că eu am recunoscut în acea persoană, este vorba de o vedetă, da? Nu este o vedetă de la noi, este o vedetă din străinătate, nu contează cine este, nu vreau să pun accentul pe nimeni, da? Nu vreau să discreditez pe nimeni, mare atenție. Pentru că știu cât de greu se câștigă respectul oamenilor și până la urmă cât de greu se câștigă notorietatea și succesul în această viață, da? Și știu că acea persoană a muncit foarte mult pentru succesul de care are parte și ar fi și culmea acum eu să vin, eu care sunt atât de micuță, să vin să discreditez o persoană atât de mare cum este el. Nu este echitabil din partea mea să fac asta, chiar dacă poate în sinea mea îmi doresc să mă duc undeva să-l întâlnesc și să-l strâng de gât, dar nu are nicio noimă să rostesc ceva împotriva lui acum, pentru că am ajuns să fiu împotriva lui. De ce? Pentru că respectiva persoană, între timp, în urmă cu mai mulți ani acum, da, s-a căsătorit, are copiii săi, are familia sa, deci nu mai are niciun sens să îmi manifest în continuare interesul față de el, pentru că este un om așezat, cum se spune, și chiar dacă nu a făcut acest lucru din propria dorință, important este că a făcut-o până la urmă și a ales pentru el, pentru viața lui. Poate că a ales bine, cine știe, poate că acum este împăcat cu el însuși. Îi doresc să fie cât mai împăcat cu el însuși, pentru că spre asta tindem cu toții. Important este că eu, dragii mei, dragele mele, eu nu mă mai pot recunoaște de atunci în nicio, cum să zic, paradigmă din asta care să mă conțină pe mine și pe un partener. Da, deci pentru mine este clar această dimensiune a eroticului sau a împlinirii sufletești alături de un partener de sex opus sau de orice sex ar fi, este imposibilă, pentru că eu știu că acel bărbat, acel om este sufletul meu pereche pe acest pământ, da? Eu sunt convinsă de asta. Știu pentru că mi s-au adus toate clarificările posibile și de către alți oameni, da? Deci este clar. Dar faptul că el nu a vrut să recunoască asta față de mine, da? Pentru că în timp, mă rog, când eram foarte tânără, încă eram în facultate, eu i-am scris foarte multe scrisori acestei persoane, el a știut de existența mea, dar a ignorat-o probabil pentru că a avut motivele lui. Nu vreau să intru în amănunte pentru că, din nou, nu contează. Important este că la un moment dat mi-a citit una dintre scrisori pe o scenă din această lume unde susținea un concert și bineînțeles că în acea scrisoare a încercat să mă discrediteze, adică eu m-am simțit foarte prost când mi-am auzit scrisoarea respectivă, pentru că erau niște amănunte extrem de intime pe care le confesam în acea scrisoare și pe care el pur și simplu alesese atunci să le facă publice. Bineînțeles că nu mai țin minte exact dacă mi-a dat și numele, dar nu cred că mi-a dat numele. Nu cred că mi-a făcut numele public, oricum n-avea nicio importanță că lumea n-avea de unde să mă cunoască. Da, oricum, m-am simțit foarte prost atunci când el a făcut asta,
pe scena aceea. Probabil că a fost ca un mecanism de apărare pe care a simțit să-l realizeze atunci, cum a simțit el să acționeze. Am încercat în fel și chip să înțeleg gestul lui, nu prea am înțeles, dar în fine, până la urmă am acceptat, n-am avut ce să spun și am zis să merg mai departe cu viața mea și bine am făcut, pentru că până la urmă, dragii mei, dragile mele, ce putem face în această viață decât să ne vedem de viețile noastre așa cum sunt, da? Și da, apropo de subiect, să mă întorc puțin la subiect, dacă au dispărut femeile de pe pământ, păi dintr-un anumit punct de vedere pe care majoritatea bărbaților, din păcate, încă l-au în minte când se gândesc la un prototip feminin pe care își doresc să-l cunoască în această viață, da, eu pot să spun cu mâna pe inimă că acele femei au cam dispărut de pe pământ. Adică nu mai este femeia aceea pe care tu o vrei, menită să-ți facă copii, să muncească, adică să aibă un job și să vină acasă să facă toate lucrurile, să-ți crească și copii, să-ți facă și mâncare, să-ți și calce, să-ți și spele și așa mai departe. Eu cred că această femeie este pe cale de dispariție, pentru că, bineînțeles, toți bărbații văd din ce în ce mai mult, mai ales în țările de afară, se plâng de acest aspect, dacă toate femeile sunt extrem de egoiste, extrem de, cum le numesc ei, vanitoase, da? Adică mândre, ăsta era cuvântul, da? Foarte mândre și până la urmă e firesc ca femeia să fie mândră, da? Pentru că nimeni nu este ca ea și ea știe asta. Mă gândesc la femeia care arată bine, da? În primul rând femeile tinere, femeile care au tot viitorul înainte și care până la urmă de ce să se încurce cu un bărbat despre care știe clar ce vrea de la ea. Da, mai degrabă femeile din viața noastră, femeile din jurul nostru preferă o viață să-și o facă cum vrea ea și o viață în care să se descurce singură, o viață în care să fie ea stăpână și în care să-și gestioneze singură resursele și nevoile. Da, despre asta vorbim, dragii mei bărbați. Din păcate, asta este realitatea. Vă convine, nu vă convine. Dacă vreți să întâlniți o femeie cu adevărat, eu zic că trebuie să pregătiți în primul rând portofelul, chiar dacă asta nu vă convine. Știu că nu vă convine. Dar o femeie are nevoie să fie răsfățată. Da, în primul rând. Deci, pentru că am mai observat ceva, bărbații în general, chiar și aceia care se consideră bărbați alfa, da? Cei care se plâng de această circumstanță în legătură cu femeile acestea, care au devenit extrem de egoiste și extrem de mândre în ziua de astăzi, de asemenea pun o chestiune în discuție și anume de ce femeia, când eu mă întâlnesc cu ea, la masă, mă rog, ne întâlnim, ne dăm întâlnire, da? Nu este, cum să zic, nu se simte datoare să-și plătească consumația, da? Adică în mod egal cum fac și eu. Asta este o chestiune pe care eu o pun în discuție și nu o înțeleg, da? Ok, păi dacă eu ca femeie, da? Adică aceea care ți-am atras atenția, aceea care am venit să țin de urât și până la urmă sunt dispusă să merg și mai departe cu tine, dacă tu mă vei trata ca atare, da? Mă vei trata ca o egală și mă vei trata ca o regină, pentru că asta tind să fiu eu în viața ta dacă îți dorești să fii cu mine. Dacă tu speri asta de la mine ca femeie, păi atunci normal că poți să-ți iei gândul de la mine, pentru că eu o să mă orientez deja spre alte versiuni, da, ale sistemului masculin, ca să zic așa. Da, cam asta este, iar bărbații adevărați, dacă au dispărut, nu știu dacă mai putem vorbi despre acei bărbați care sunt sau cum să zic, care se simt datori și cred că nimeni nu se mai simte dator sau datoare să împlinească un anumit prototip cu care noi ne-am obișnuit deja, da? Cu care părinții noi erau obișnuiți, cu care ne-au crescut pe noi și așa mai departe. Da? Adică femeia era văzută cea care vedea de casă, iar bărbatul cel care aducea celelalte resurse necesare întreținerii familiei. Da? Din păcate, nici bărbatul nu știu cât de mult mai este dispus să-și hrănească familia sau să aibă grijă sau măcar să știe de acea familie a lui. Da? Din păcate, bărbații sunt în continuare așa cum i-a proiectat Dumnezeu, adică cu mintea, cu mintea umblătoare, cu mintea foarte deschisă și cu mintea cât mai
acioată spre cât mai multe exemplare feminine. Da, cred că ăsta este, după părerea mea, umila mea părere, asta este că bărbații sunt concepuți așa să fie multigami, poligami, da, poligami. Dar, pe de altă parte, și eu mă recunosc în același prototip, ca chiar dacă sunt femeie, da, adică cred că și eu sunt poligamă până la urmă, pentru că mi-a plăcut întotdeauna să cunosc foarte mulți oameni, nu contează bărbați, femei, da, să-i cunosc. Și îmi place interacțiunea asta umană, nu pot să zic că mă dau înapoi de la ea. Da, cred că asta simt că mă împlinește și cred că nimeni nu trebuie, că ești bărbat, că ești femeie, nu trebuie să te simți limitat acum pur și simplu pentru că ai intrat într-o relație. Da, adică trebuie să te consideri în continuare o ființă liberă, suntem datori să fim liberi și să ne acceptăm libertatea unul altuia, chiar dacă suntem într-o relație sau nu. Dragii mei, dragele mele, cam aceasta a fost discuția mea liberă de astăzi cu voi. Sper că m-am făcut cât de cât înțeleasă și sper să nu mi-o luați în nume de rău. Repet încă o dată ideea mea și anume că nu vreau să creez zanie, nu vreau să creez și mai mult conflict decât deja este pe aici pe internet. Da? Dorința mea este în continuare, repet, să las pacea să acționeze și echilibrul în lume, pentru că avem nevoie de ele. Dragii mei, dragele mele, vă urez tuturor un weekend cât mai bun în continuare, cât mai, cum îl vreți voi, însorit, cu ploaie, cu nori, cu cine doriți voi să-l petreceți și să ne vedem și să ne auzim cu bine de fiecare dată. Toate cele bune! Vă pup și vă iubesc! Pa, pa!